Bună ziua, sunt Liana Cudor, medic specialist pediatrie și vreau să vă ofer câteva sfaturi legate de îmbrăcămintea bebelușilor. De la început aș vrea să precizez că pielea bebelușilor este extrem de sensibilă și acesta este motivul pentru care este extrem de important cum alegem hăinuțele bebelușilor. Respectiv, trebuie să avem foarte mare grijă când achiziționăm aceste produse. În ceea ce privește hăinuțele, recomandarea mea este să fie simple, să fie comode, ușor de îmbrăcat, pentru că trebuie să ținem cont că un bebeluș va fi schimbat de mai multe ori pe parcursul unei zile și mai trebuie să ținem cont și de faptul că uneori este nevoie să fie schimbat imediat după ce este alimentat, iar în cazul în care hainele sunt dificil de manevrat, s-ar putea ca să se lase cu evenimente neplăcute, gen vărsături, care ar crea probleme mămicii și copiilor. În ceea ce privește pijamăluțele, și acestea trebuie să fie extrem de simple și ușor de schimbat, deoarece, cel puțin în primele luni de viață, bebelușul este nevoie să fie schimbat chiar și noaptea. Hăinuțele trebuie să fie comode și să asigure oarecare libertate de mișcare bebelușului. Din acest motiv, este foarte important ca hăinuțele să fie adecvate și să nu producă disconfort bebelușului, să li se blocheze mânuțele, piciorușele. În ceea ce privește compoziția hăinuțelor, recomandarea mea să fie 100% din bumbac, 1 la mână, 2 la mână. Aș vrea neapărat să vă uitați la etichetă și să țineți cont de calitatea produsului în sine. În ceea ce privește întreținerea hăinuțelor, nu se recomandă utilizarea substanțelor chimice, nu se recomandă, bineînțeles, înălbirea și mare atenție, cel puțin în primele 6 luni de viață, se recomandă ca hăinuțele să fie spălate și tratate cu produse destinate special destinate pentru bebeluș.